Pe lângă toate măsurile de prevenire a îmbolnăvirilor, tehnologia îți oferă acum o nouă soluție de a ține la distanță virusurile, bacteriile și toate celelalte microorganisme dăunătoare. Specialiștii din domeniul sanitar au conceput un dispozitiv care purifică și dezinfectează aerul și suprafețele din încăperi. Tehnologia unică a dispozitivului emană controlat prin porii acestuia nanoparticule de dioxid de clor care elimină membranele celulare din microorganismele existente în aer, împiedicând astfel înmulțirea acestora. De asemenea, dezinfectează aerul dintr-o încăpere sau dintr-un autovehicul, eliminând agenții aerieni cancerigeni, cum ar fi formaldehida, fumul de țigară sau microparticulele poluante. Sticul sanitar Dr. Claw este înregistrat de FDA ca dispozitiv medical ce dezinfectează aerul cu dioxid de clor în concentrația aprobată de Organizația Mondială a Sănătății. Dr. Claw creează un scut invizibil împotriva agenților patogeni, asigurând sterilizarea aerului dintr-o încăpere cu o suprafață de 15 metri pătrați timp de 50 de zile. Dr. Claw este proiectat să elimine agenții patogeni și să protejeze întreaga familie, având doar ingrediente sigure și naturale. Dispozitivul este inodor, nu are nevoie de baterii sau curent și se activează printr-o singură îndoire a sticului. Dr. Claw este conceput pentru milioane de oameni care sunt amenințați de germeni, bacterii și virusuri. Tehnologia brevetată de Dr. Claw a fost dezvoltată cu sprijinul cercetării și dezvoltării din partea guvernului coreean, iar puterea sa de sterilizare a fost verificată de Centrul de Cercetare Japoneză în domeniul igienei și microbiologiei. Datorită tehnologiei de difuzie gazoasă brevetată de Dr. Claw, neutralizează bacteriile și virusurile din aer, previne apariția mucegaiului și nu lasă reziduri în apă sau în aer. Dr. Claw este potrivit pentru case, birouri, camere de hotel, toalete, autovehicule și îl poți lua cu tine oriunde te-ai duce. Pur și sigur, Dr. Claw. Pentru mai multe informații, accesați site-ul www.sanitaria.ro.